Bună dimineața și bine ne-am regăsit și în 2025. Acesta este primul vlog pe care îl fac în 2025. Astăzi este duminică. Suntem, cred că în prima duminică din an. Sincer, habar n-am. Mă rog, data de... câte azi? 5 ianuarie. Deci cel mai probabil suntem în prima duminică din an. Iar astăzi o să merg împreună cu Ștefănuț și cu Carmen. O să mergem să o vizităm pe soacră mea, adică pe mama lui Carmen. Și lui Ștefănuț îi place foarte mult acolo. Totodată e un sat destul de interesant, iar eu mi-am luat cu mine drona. O să-mi iau și pe micuțul ăsta. Ăsta e aparatul meu foto, cel mic Sony A6000. Îmi place foarte mult pentru că e un aparat foarte potent și foarte compact. Acum, nu știu sincer dacă o să vă umplu prea mult capul cu detalii foto. Nu știu dacă știți sau nu. Eu sunt foarte mare fan fotografie. Îmi place foarte mult fotografia. Aș vrea să reușesc să mă întrețin din chestia asta într-un viitor foarte apropiat. Dar nu știu dacă pentru voi ar fi destul de interesant și dacă ar merita să vă umplu capul cu fotografia mea sau mai bine să vă las să vedeți peisajele și practic un behind the scenes despre cum mă duc eu să fotografiez. Asta în general vorbind, nu doar astăzi. Am ajuns în sfârșit în mașină. Sunt aici cu Ștefănuț. Haide, să uită la Moș Crăciun, la Brad. Ștefan, ce faci? Mă uit la Moș Crăciun, ce fac la Moș Crăciun. Da. Da. Și îți place mult? Da. Uite-te aici la oameni și spune bună ziua, oameni! Bună ziua, oameni! Bine v-am găsit în 2025! Bine, ne-am găsit două pichi. Uite, tica doi! E un simpatic. Până a intrat Carmen aici la magazin să cumpere niște chestii pentru bunicul ei și pentru noi, am zis să mai filmez un picuț, dar deja suntem în drum către țară și Ștefan tocmai a deschis ușa. Am ajuns la... așa să avem un pic de lumină. Am ajuns la țară și... da, încă nu mi-a trecut prostia asta de răceală. Am ajuns la țară, e destul de frig aici, dar nu bate vântul. Ceea ce înseamnă că o să putem să zburăm și cu drona. Dar înainte de toate vreau să vă arăt la mașină. Auziți? N-am mai umblat de foarte multă vreme cu mașina și s-au scârție ușile foarte tare, s-au uscat vazelina aia de la balamale sau nu știu ce-o fi acolo. Am un tub de WD-40, știu că nu e cea mai bună soluție pentru astfel de situații, dar asta am la îndemână, cu asta o să dau acum. A venit frigul și am început să scârție. Nu. Asta e ce să fac. Hai că dau cu vedeu pe uși, să vedem dacă se rezolvă ceva și după aceea cred că o să dau drumul la dronă și o să facem niște fotografii și eventual ceva filmulețe. Am dat pe ușă și sincer m-am lăsat păgubaș. Uite, chiar i-am dat din abundență și acolo și acolo și sincer mi se pare că sună mai rău decât înainte. Na, asta este. Aș vrea să urc aici un pic mai sus și să lansez drona de aici, pentru că am mai mult semnal dacă urc acolo. Aici practic sunt fix într-o vale unde e casa lui soacră mea și nu pot să merg foarte departe cu drona. Așa că o să urc și o să încerc ori de aici. Aici deja e destul de bine. Deja e destul de sus. Dar aș vrea să merg și mai sus pe panta asta și practic să ajung deasupra satului.
e greu la deal cu boii slabi. Se simte că ultimele 2-3 săptămâni zero activitate. Da, nici nu-i foarte rău. Nu cred că se vede pe camera, dar să știți că e foarte abrupt. Am urcat ceva. No, am ajuns sus în deal. Cam greu. Suflă un pic. Asta e. Sunt niște bălării aici, ai terenul cuiva. Văd că e și arat. Nu se vede mare lucru, însă sunt sigur că se va vedea foarte bine cu drona. Hai să pornim drona să vedem ce iese. Na, m-am dat destul de mult cu drona. Acum i-am dat să revin acasă. Mai am totuși 27 de minute autonomie. Am făcut câteva filmări destul de interesante, zic eu. Cred că mi-au ieșit și vreo 2 fotografii. Oricum, ideea e că o să le vedeți la mine pe pagina de Instagram sau poate, cine știe, le pun și aici pe YouTube. Dar vremea e destul de faină. Totuși sunt acolo ceva avioane, nu știu dacă reușește camera, dar alea sunt sus. Eu n-am zburat numai la 200 de metri. Și încă o chestie, uite că ajunge și drona. Uite, vezi cu mine. Eu, practic, telecomanda jos și ea vine singură și ar trebui să aterizeze singură la locul de decolare. O să lăsăm în pace să își facă treaba. Uite. Opa, stai așa că ceva nu-i place. Acum, ea mă detectează pe mine ca și collision. Dacă sunteți într-o situație ca și mine și nu prea vreți să aterizați pe jos pentru că îi iarbă și să nu riscați să rupeți elicile, faceți așa, uite, vedeți, veniți sub dronă, o apucați repede și o întoarceți invers. Și ea, efectiv, în momentul ăsta s-a oprit fără nici cea mai mică problemă. Deci când o întoarceți așa, cu capul în jos, da, ea efectiv se oprește. Și atunci nu riscați să rupeți elicele în iarba înghețată de aici. Aș vrea să, pentru că m-am și odihnit un pic până am zburat cu drona, aș vrea sincer să merg după dealul ăsta. Dar pentru asta va trebui să împachetez drona, că nu voi mai zbura cu ea. Și să fac și cu aparatul foto o fotografie sau 2 asupra satului și când ajung acasă să le comparăm, să vedem care camera e mai bună, asta de la DJI sau camera de la aparatul meu foto. Eu zic că amândouă sunt foarte bune, așa că hai să împachetăm drona și după aceea să mergem mai departe în plimbare.
No, deci am împachetat drona și am avut o mică surpriză. La decolare știți că v-am zis că ar fi indicat să nu decolăm din iarbă din asta, mai ales iarba de asta așa înghețată. Noi exact asta am făcut. Am decolat din iarbă înghețată și mi-am stricat o helice. Acum nu e așa mare problemă pentru că nu sunt scumpe. Nu vă gândiți că e cine știe ce damage. Drona funcționează în continuare chiar și cu helicea aceea defectă. Nu are nici cea mai mică problemă. Dar totuși trebuie să cumpăr elice noi, că nu se știe niciodată când vrei să ieși să zbori cu drona și nu ai elice. Se pot întâmpla multe accidente. Elicele sunt foarte slabe. Și da, asta e. Uite, am ajuns și sus în deal. Acolo e satul. Dacă mi-ați urmărit clipurile mai vechi de pe canal, ați văzut că eu am mai fost aici, exact în zona asta. Dar acum, ce mă avantajează foarte mult e faptul că am lumină din spate, adică soarele bate din spate. Adică, mă rog, așa cum ar trebui, cade lumina exact pe sat, exact cum mi-aș dori eu. De acolo jos este și un baraj. Și cam viul ăsta l-ai de aici. Destul de fain. Mie îmi place satul ăsta foarte mult. E liniștit, așezarea e faină, puțini locuitori, fiind un sat de refugiați din cel de-al doilea război mondial. Uite ce cadru fain are și acolo. No, hai că îmi pregătesc trepiedul să fac câteva fotografii și ne auzim după aceea. Am încercat să fac câteva fotografii, am și reușit. Am făcut vreo 2-3 fotografii. Din păcate, fotografia cu soarele în față nu mi-a ieșit, pentru că trebuie să înțelegem că e un aparat foarte entry level ăsta. E cel mai ieftin, practic, este cel mai ieftin aparat mirrorless care merită cumpărat. Și este din gama semi-profesional. Nici măcar nu știu dacă îl putem încadra la categoria de semi-profesional. De ce zic semi-profesional? Pentru că este un aparat care face același lucru cu un aparat profesional. Are lentile interschimbabile, deci lentila se poate înlocui. Și bineînțeles se poate modifica absolut orice parametru al camerei. Hai să vă mai arăt că fața mea nu e atât de importantă. Sunt convins de asta. Atunci cred că eu am venit pe acolo, dar o să mă duc pe aici acum. Să vă arăt mai bine un pic satul. Tipul ăla de acolo, eu știu cine e, dar nu o să vă zic, să nu vă gândiți că nu e nici măcar, nu e nici primar, nici politician, nici absolut nimica, dar e o casă foarte interesantă. Mie îmi place foarte mult casa lui. Și când am intrat în sat, ca să vezi ironia soartei, uite ce fain iese la fumul din casă. Când am intrat în sat mai devreme, erau foarte multe case la care le mergea coșul de fum. Și așa de fain se vedea de acolo de sus. Și odată ce am luat drona și am zburat, că eu am vrut să prind și chestia asta, știi, să prind fumul care iese din case. Și
Na, nu prea am reușit, pentru că în momentul în care eu am intrat în sat, s-a cam terminat cu focul în case. Adică, mă rog, când am ieșit eu la fotografia. Da, asta e. Ce să faci? Câteodată ești la câte o sesiune din asta de foto și nu-ți iese nici măcar o poză, dar în minte mai multe. Acum eu totuși sunt fericit că măcar o fotografie am reușit să fac, atât cu drona, cât și cu camera asta mică. Aștept să... Uite ce gheață e aici. Sper să nu-mi rup gâtul. Aștept să vină un pic primăvara, să se încălzească și intenționez să-mi cumpăr ceva bicicletă pentru a putea face ceva trasee mai lungi un pic. Da. Opa! Acum chiar că era să mă duc. Acum vom ieși cu totul și cu totul altă parte, dar nu-i nimic, că măcar așa am ocazia să vă arăt și satul de jos, pentru că la Carmen, uite ce mașini interesante. Hai să le facem o fotografie. Astea sunt 2 jeepuri de off-road. Bine, că aș putea să merg acasă și pe aici. Practic, dacă eu pe aici în stânga și mă duc tot înainte, acum văd eu cum. Nu știu cum. Da, așa. Asta să le trag un pic în chip. Vedem ce a ieșit. E bine, și butaiele astea vreau să le fotografiez, stai să le focusez. Lucrez cu focus manual, în cazul în care vă întrebați. Mie îmi place mai mult să focusez manual decât automat. Cer scuze dacă nu vedeți mare lucru acum. Bun. Cer scuze când nu vedeți mare lucru, dar vreau să fotografiez. Uite ce faină e și alea asta. Oare merită o poză? Hai să vedem. S-ar trebui cumva așa. Și ar trebui cumva să scădem. Nu, hai să lăsăm la F8. Și mai bine scădem din shutter. Cam așa, 1 pe 25, 125. Așa, focusăm. Nu mă interesează cerul. Și fotografiem. Na, acum nici eu nu văd foarte bine ce am fotografiat. Uite ce tare și masa asta. Na, asta chiar tare. Făcută dintr-o banchetă de mașină. Asta putem să fotografiem liniștiți. Așa, asta e să focusăm rapid. Focusăm direct pe sticla aia de bere. Este o sticlă de bere acolo pe masă. Așa. Nu știu dacă e bine ce am fotografiat. Uite aici alte 2 mașini. Cineva e pasionat de off-road aici în zonă. Astea le-au făcut praf, dar văd că cauciucurile sunt... Asta nu e mai bun. Dacă le-au lăsat așa, acolo erau încă 2 sau 3, aici încă 2. Deci cineva este pasionat de off-road ca lumea, cum s-ar zice. Așa ce fain să vede ulița și cu biserica. Hai să încerc. Aha, acolo, cred că e și ceva. E un câine mai rău. O să mă duc pe aici că cum e înghețat drumul, risc să cad și pe aici nu. Merge destul de bine. Ubico, să nu rupi lanțul numai. În rest, orice. Nu prea mi tare, mi-e frică de câini, în general vorbind. Îmi plac animalele. Da. Sper să fie și pașnice.
Na, și am ieșit acum, practic, hopa, acum chiar că era să mă duc. Am ieșit acum, practic, fix în centrul satului. Duminica astăzi. Sper să... dar cred că au trecut, da, au ieșit oamenii de la biserică de mult, cu siguranță. Să mergem numai încetut să nu ne rupem capul. Că pe aici e gheață destul de bine. Am dat niște șocuri la gimbalul ăsta de la DJI. Da, am revenit la camera de vlog DJI, chiar dacă vă ziceam că nu-i ce trebuie. Din păcate sau din fericire, e una dintre cele mai potrivite camere pentru activitatea pe care eu o am sau pe care vreau să o am. Și aici aș vrea să pozez iarăși un pic, dar trebuie să întunecăm un pic imaginea și pentru asta mergem la... Bine, am înțeles. 1 pe 250. Hai cățel și tu. Pac. Na. O să vedem ce a ieșit. Na, nu-i mare filozofie cu satul ăsta, cam așa arată tot arhitectural vorbind. Aici e o casă părăsită, dar locuiește cineva în ea, un om de aici din sat. Hai să încerc să vedem. Da. Și nu cred că o să mai merg în jos, pentru că nu are rost, nu are niciun rost să merg încolo. O să iau frumos înapoi către casă. Mergem să mâncăm ceva. Nu știu dacă Ștefănuț s-a pus la somn. Când am venit încoace, zicea că e destul de somn. Deci s-ar putea să avem o surpriză și Ștefănuț o să doarmă pe când ajung eu. Și din păcate nu am nici tableta la mine ca să pot să editez fotografiile pe care le-am făcut. Bine, pot să le pun pe telefon și să mă uit un pic la ele. Dar deci e un sat destul de aranjat ăsta pe aici. Oamenii sunt destul de gospodari. Îmi place. E și aproape de Cluj. 20 de kilometri, 25 de kilometri, ceva de genul. Opa că nu filmam ce trebuie. Da, o să mai iau așa sate la pas. O să mă documentez pentru că sunt foarte multe sate pe aici prin zona Clujului, în special sate de munte. Dar pentru asta trebuie să aștept un pic vremea bună, că uite aici are mașini de off-road. Trebuie să aștept un pic vremea bună pentru că Meganul meu nu e capabil să umble pe zăpadă și pe gheață. Când l-am cumpărat n-am fost atent. Nu are nici măcar opțiunea aia de să nu patineze roțile la plecarea de pe loc, cum naiba zice. Ce lapsus am. În fine, știți voi la ce mă refer. E opțiunea aceea care nu dă voie roților să patineze. Da. Și Meganul meu nu o are. Și atunci, practic, el patinează orice ar fi. Asta este. Data viitoare, când o să cumpăr o nouă mașină, o să fiu mult mai atent. Asta e pârâul din sat, care și asta, să știți că pe dedesubt e betonat tot. Și încet ajungem
doarme, Ștefan, nu-ți aud gura de aici. Ștefanus, ce faci? Nu dormi? Adunați zăpada? Băi, borobață, nu dormi? Păi da, de ce? Avea program de dormit? Când am venit încoace ai zis că ți-e somn. Ți-a trecut? Ți-a trecut somnul, mă, piticu? Nu? Bine. Adună zăpada. Foarte bine. Am ajuns acasă după ceva vreme și acum trebuie să descarc de pe dron filmările și fotografiile și să le editez, bineînțeles, și de pe aparatul foto. Dar am văzut că o postat ăsta. Mi-mi place foarte mult. E Marian Adventures. Eu efectiv mă uit la toate clipurile lui. Hai să-l pun un pic pe pauză, că poate că se aude și n-aș vrea să luăm un copyright sau ceva. E un călător foarte simplu și foarte, foarte fain. Mi-mi place foarte mult de el și de clipurile pe care le face. Vorbesc ceva mai încet pentru că Carmen și cu Ștefan s-au pus în pat. Sper să și doarmă. Iar eu voi încheia vlogul aici și promit să ne vedem mai des și cu cât mai multe vloguri.